Păi am gestionar materie primă la o firmă franțuzească. Foarte bună, că n-am avut probleme, chiar un colectiv și niște șefi extraordinari m-au ajutat cum au putut ei în această perioadă, dar au și nevoie de postul ăsta să fie cineva acolo. N-am cum să mă țină și e loc, logic. Că nu sunt singurul și nici ultimul, nici primul, nici ultimul și nu voi fi. Sunt mulți în situația asta, multe persoane care poate sunt mai rău, de fapt nu poate, sigur sunt mai rău și ei nu pot să se baite. Vreau să știu ce lege e asta, de ce trebuie să stau câte 6 săptămâni între seria de proceduri, iar de ce mi s-a spus de la Casa de Sănătate, când am făcut plângere vis-a-vis la cele 13 zile pierdute, mi s-a spus că ei și-au recuperat banii, dar eu nu voi putea să-mi recuperez niciodată nimica pentru că ăsta este softul pe care lucrează. Softul, în momentul când dau cardul de sănătate și este introdus în calculatorul firmei respective, să ia zilele la rând, inclusiv sâmbata și duminica, zile de sărbătoare, ceea ce nu este adevărat. Dezvoltat la ora actuală în societatea noastră mi se pare un lucru normal, pentru că li s-au permis lucrurile astea, ca cei cu bani să fie prioritate, să aibă prioritate oriunde, iar cei care au muncit o viață întreagă, dar nu au disponibil monetar, nu pot să-și plătească astea, să fie dați la o parte. Practic, suntem dați la o parte din toate punctele de vedere, și medical și tot. Masajul pentru recuperare și procedură de chinoterapie, care trebuie să fie susținut în permanență și coordonat de către un specialist care știe ce să facă. Eu fac singur ce am mai învățat până acum, dar totuși aș vrea să mă recuperez, nu să rămân așa. Trebuie să fac dosar de pensionare, care nu știu cât durează. Serviciul s-a încheiat pentru că, normal, după 180 de zile de spitalizare s-a încheiat și relațiile de servici, deci sunt în propunere. Și am înțeles de la cel care a executat de la Dagmed că trebuia să vină cu o fișă în care să semnez pe toate zilele care mi s-au făcut proceduri, n-am semnat nimic. Nu mai înțeleg și chiar n-am nicio șansă decât să apelez la ajutorul televiziunii. Decembrie 2020, pe 14 decembrie, am suferit un atac cerebral, în urma căreia am rămas cu o semipareză partea dreaptă. La ieșirea din spital mi s-au acordat 30 de zile de îngrijiri medicale la domiciliu, constând în chinoterapie și masaj. Am reușit să obțin o aprobare de la o firmă din Valent, numită MinicMed. Am început pe 4 ianuarie, am început procedurile chinoterapia, dar pe data de după 17 zile am ajuns din nou în spital în urma unor crize renale, care a necesitat internare mai îndelungată. Oricum, în februarie am terminat cu rinichii, m-am revenit, am încercat să le iau înapoi celelalte 13 zile de îngrijiri. Nu s-a mai putut, mi s-a spus că le-am pierdut de către firma respectivă. Am fost la Casa de Sănătate să întreb ce se întâmplă. A zis că sunt zile pierdute pentru că la ei figurez cu 30 de zile efectuate, ceea ce nu era adevărat, că efectuați cu zile începând cu 1 ianuarie, inclusiv sâmbăta și duminica, nu se făcea. Oricum, firma respectivă mi-a perceput și o taxă de 25 de lei pe transport, ca să vină să mă facă executiva. Am încercat din nou, m-am dus la medicul de familie, am obținut alte 15 zile, am început cu o altă firmă, Dacmed, un foarte bun profesionalist. După 15 zile am solicitat din nou la medicul de familie o altă serie de 15 zile. De la Casa de Sănătate mi s-a spus că între cele două perioade de exerciții trebuie să stau 6 săptămâni în aceste proceduri, că nu am voie. De, întrebând de ce, a zis că asta e lege. Ceea ce mi se pare o aberație, atâta timp cât în 15 săptămâni reușesc un progres, în cele 6 săptămâni se duce. În sfârșit, după încă 15 zile de proceduri, de la medicul de familie n-am mai putut obține decât o trimitere,
pentru aceleași proceduri, dar cu deplasarea la firma care face această kinoterapie, masaj și toate astea. Am fost la DocMed să mă programez, mi s-a spus că nu au fonduri, să mai încerc peste o săptămână. Când am dat telefon iară peste o săptămână, întrebând dacă mă pot programa luna viitoare, mi s-a spus că nu, pentru că nu are cum să-mi spună dacă vreodată va putea să-mi facă aceste proceduri, deoarece întâi prioritate la ei au persoanele care au plătit cu bani primele perioade de proceduri, iar după aceea, drept recompensă, firma le oferă cu bilet de trimitere de la medic, alte proceduri îți dau recompensă și toți banii se duc spre aceeași persoană. Eu, neavând bani ca să pot să-mi plătesc primele proceduri, nu am dreptul.